începe, aș vrea să vi-l prezint pe editorul, managerul editorului Librex, care, așa cum i-am zis odată, m-a ajutat să-mi îmbrac cărțile într-un mod foarte, foarte frumos și au pus foarte multă pasiune. Ionuț, te rog, eu îți mulțumesc pentru efortul pe care îl depuneți și faptul că adeseori mă împingi să mă duc mai departe. Nu ești singurul, așa că e ok. Bună seara! Eu o să mă dau un pic mai la o parte ca să vedeți aici niște minunății. Ionuț Radu este numele meu, vinovatul cu forma acestor cărți. Directorul Librex, o să încep în primul rând să vă mulțumesc că ați venit în această seară. Pentru mine este prima oară când ajung în Baia Mare. Și recunosc că stând chiar acum pe scaun, m-am gândit în felul următor. Suntem la Baia Mare și suntem acasă la Raul și simt așa o foarte mare căldură sufletească. Prima dată când am intrat în această încăpere m-a surprins să văd că avem foarte multe informații despre regele și regina României Dodolațe. Pentru mine, vreau să vă fac așa o imagine de ansamblu ca să revin asupra subiectului din această seară. Pentru noi, ca și editura Librex, Regina Maria și implicit Ferdinand și soțul Ferdinand sunt pilonii de bază a editurii, pentru că acum mulți ani deja, pentru că anii trec peste noi, am început un proiect de suflet. Se numea în 2018 colecția Centenarul Marii Uniri, iar, bineînțeles, ca și loc principal îl ocupă cartea dedicată Reginei Maria. De ce vă zic asta? Pentru că noi am început ca și editură cu editarea cărților de istorie. Bineînțeles că ne-am diversificat, avem un portofoliu complex și complet, de la beletristică, eseuri, poezie, până la, nu știu, istorie, dezvoltare personală și, aici vreau să ajung, mai nou și de dezvoltare spirituală, mistică, ezoterism. După cum vedeți, am vrut să ajung aceste cărți care le avem în față și aș vrea să vă povestesc foarte pe scurt, pentru că eu aș dori să nu vă rețin foarte mult, pentru că avem foarte mult de ascultat și informații foarte importante. Acum 2 ani de zile, un prieten comun m-a sunat: Ionuț, am cunoscut o persoană specială, mi-e foarte drag, are cărți bune, trebuie să facem cumva și să le aducem publicului larg, să le promovăm, pentru că informația pe care ne-o prezintă Raul este, nu știu, un fundament. Fiecare ar trebui să citească și să caute după aceea și mai mult. Bineînțeles că i-am spus da, numai că avem foarte multe cărți în lucru, a mai trecut un an, fără să facem nimic. Anul trecut, cred că fix cam un an de zile, ne întâlnim, întâmplător sau nu, la Cluj-Napoca. Și am zis, ok, asta este semnul, trebuie să ne mișcăm, pentru că timpul trece și ar fi bine ca informația și cărțile să prindă contur, pentru că merită. Și după aceea n-a mai fost decât, nu știu, muncă din partea amândurora, pentru că, deși unele cărți erau la momentul respectiv deja tipărite sau deja gata, multe de aici au mai trebuit să fie finalizate, cizelate, aranjate, pentru că așa este bine
informații să fie actuală și la zi. Ce vreau să vă spun este că astăzi este a treia lansare, cifra mistică 3, și avem în față 7 cărți, cifra mistică 7. Așa pur și simplu întâmplător, sau nu? Vreau să închei să vă spun că mă simt binecuvântat. De ce? Pentru că, în primul rând, îl cunosc pe Raul. Are o influență pozitivă asupra fiecăruia care intră în contact și mă simt binecuvântat pentru că am avut și am onoarea să public aceste cărți și să reușim împreună să ajungă la un public cât mai numeros. Vă mulțumesc. Mulțumesc, Raul. Mulțumesc foarte mult. Și așa cum vedeți, am început cu sfârșitul, cu mulțumirile și eu trebuie să vă mulțumesc că astăzi v-ați luat din timpul vostru, din această resursă prețioasă, să fiți aici, să mă auziți că vorbesc din nou. Cu unii dintre voi m-am auzit mai des, cu alții deloc, este pentru prima dată. Pentru unii poate e o surpriză dintre voi și evident, soției trebuie să-i mulțumim, poate publicul mai mult decât eu, pentru că dacă n-aș fi avut suportul, nu ar fi existat aceste cărți. Știți cum se spune, lângă un bărbat puternic stă o femeie și mai puternică. Așa că vă mulțumesc. Aceste momente sunt foarte emoționante și vreau să vorbim puțin despre lucruri pe care le cunoaștem. Cred că toată lumea știe despre Adam și Eva. Ce s-a întâmplat cu Adam și Eva în grădina Raiului? Erau fericiți. Până când a apărut un element, ca în orice poveste, da, și a zis, vă trebuie mai mult. Trebuie să știți mai mult. Și a spus, mâncați din pomul cunoașterii binelui și a răului. Bine, Adam, ca orice bărbat, puțin mai încăpățânat, eu sunt încăpățânat, bine, adeseori spun că sunt perseverent. Soția îmi spune că sunt încăpățânat. E același lucru dintr-un alt punct de vedere. Până la urmă, Eva l-a convins să mănânce din măr. Să cunoască binele. Mai știe cineva de un alt copac, arbore, care exista în grădina Edenului, în afară de pomul cunoașterii? Curmalul. Arborele vieții. Se spune că și curmalul e bun. Că dacă-s mere, trebuie să fie și curmale. Arborele vieții. Se spune că, de fapt, arborele cunoașterii și arborele vieții aveau rădăcini comune. Și Adam și Eva au mâncat din pomul cunoașterii și au vrut să cunoască mai multe. Astfel am apărut noi, copiii lui Adam și Eva. Și ce s-a întâmplat de-a lungul istoriei noastre? Uneori mai zbuciumate, alteori mai puțin zbuciumate. Pentru că sunt inginer și îmi plac graficele, la unii la mai puțin, la alții mai mult. Am să le explic foarte rapid. Vedem aici, da, perioada epocii de piatră, de bronz, și vedem cantitatea de cunoaștere care exista și avea omul preistoric, era o cantitate.
care la un moment dat se mulțeau. Și au trecut de la ustensile din piatră, la ustensile din bronz, din fier, și apoi s-a întâmplat un lucru din ce în ce mai interesant. Cantitatea de informație a crescut. Și avem, s-a inventat moara cu apă, s-a inventat, în perioada industrială s-a inventat motorul cu abur, motorul electric, combustia. Și dacă vedem aici, jos, durata de timp în care această cantitate de cunoaștere a fost asimilată de oameni, a început să fie din ce în ce mai mică. Cantitatea de cunoaștere era din ce în ce mai mare pe o durată din ce în ce mai mică. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tehnologia și cantitatea de informație este atât de mare încât astăzi ajungem să apară tehnologie aproape în fiecare lună. Tehnologii noi, de care nici măcar n-am auzit, de care nici măcar creierul nostru nu putea să le conceapă. Și aici, pentru că văd la anumite vârste, gândiți-vă la Jules Verne. Cei mai în vârstă, când citeam Jules Verne, nici nu ne mai imaginam că este posibil așa ceva. Și aproape tot ce a scris Jules Verne este valabil astăzi. Și nu numai că este valabil astăzi, este acceptat de mintea noastră. Și am ajuns într-o eră a informației, a roboților industriali, artificial intelligence. Da? Aici, din studii, vedem cum tehnologia crește foarte rapid. Capacitatea omului de a se adapta însă nu poate. La ora actuală, conștiința noastră, capacitatea creierului nostru nu poate să proceseze atât de multă informație într-un timp atât de scurt cât ar face-o ChatGPT-ul, de exemplu, care la ora aceasta este la nivelul de conștiința unui șoricel. Asta este capacitatea lui. Dar capacitatea de procesare a informației este foarte mare. Iar omul trebuie să se adapteze. Cu cât informația este mai multă, cu atât se întâmplă un lucru interesant în ființa umană. Ne rupem, ne izolăm unul de celălalt. În țările unde tehnologia este foarte avansată, comunicarea între oameni este mai puțină. Apar tot felul de probleme. Și se mai întâmplă un lucru interesant. Capacitatea de a te conecta cu divinitatea este din ce în ce mai mică. Ai foarte mulți prieteni pe Facebook. Ai like-uri. Te ajută? Avem atât de multă informație în ziua de astăzi, încât credem că suntem conectați. Credem. Da? Dar prietenii de pe Instagram, TikTok, Facebook nu ne sunt prieteni. Motiv pentru care avem foarte mulți tineri, în special cu depresii, foarte multe probleme care acum 100 de ani nici nu le concepeam. Din nou, pentru că cantitatea de informație care creierul poate să o acceseze este limitată. Dar în același timp suntem și ni se cere să procesăm mai multă informație.
Ne ajută? Ne-a făcut pe noi fericiți această cantitate enormă de informație? Pe cine dintre dumneavoastră vă face fericit să vedeți reclame jumătate de oră la filmul de la ProTV? Nu, cred că vă face. Da? Sau oriunde mergeți să fiți inundați de atâta informație. O informație adevărată, o informație reală, care ne ajută pe noi ca ființe umane, trebuie să treacă prin 3 filtre. Aceste 3 filtre au fost definite de Socrate acum 2500 de ani, 2300 de ani. Și este foarte interesant că filozofia antică, modul de a ne uita la om, la ființa umană, este la fel ca și acum 2000, 3000, 5000 de ani. Sau poate chiar mai mult. Se spune că, la un moment dat, un student a venit la Socrate și a zis: Maestre, trebuie să-ți spun ceva. Ok. Haide să vedem dacă ce vrei tu să-mi spui trece cele 3 filtre. Cele 3 filtre care se alea? Păi primul filtru, da, este cel al adevărului. Ești 100% că ceea ce vrei tu să-mi comunici este adevărat? Nu știu, că de fapt eu am auzit de la un prieten care a spus altui prieten și de fapt nu știu dacă este 100% adevărat. Socrate zice: bun, ok, deci tu vrei să-mi comunici ceva care nu e 100% sigur că este adevărat. Da. Bun, deci mergem mai departe. Mai sunt încă 2 filtre. Este această informație care vrei să mi-o transmiți mie, este bună, mă ajută pe mine? Păi, nu neapărat. Da? Ok, mai avem un filtru. Este informația care vrei să mi-o dai utilă? Mă face să evoluez? O traduc, da? Util în diferite epoci însemna altceva. Este utilă. Este utilă pentru mine, mă ajută? Păi nu. S-ar putea chiar să dăuneze. Și așa, în unele pilde se spune că Socrate n-a aflat că soția îl înșela. Da. Ideea este simplă. Cantitatea de informație la care noi suntem supuși astăzi este foarte mare. Dar nu orice informație ne ajută. Și, uite, de exemplu, mi-am scos niște lucruri interesante. Telefonul fix, a luat 70 de ani ca să ajungă 100 de milioane de utilizatori. Telefonul fix ca și tehnologie nu a ajuns să fie implementat 100% până când a venit alte tehnologii. Telefonul mobil. Telefonul mobil a ajuns în 16 ani la 100 de milioane de utilizatori. Internetul, cu care suntem atât de obișnuiți astăzi, a luat 7 ani să atingă 100 de milioane. WhatsApp ne place. 3 ani jumate. Instagram nu-l folosesc. 2 ani jumate. Deci nu sunt acolo. TikTok-ul 9 luni. ChatGPT 3 luni. Da? Ne face mai fericiți?
Suntem noi mai fericiți? Când am început să am telefon mobil, la un moment dat, un prieten mă suna. Și mă sună. Și ce? Bă, dar nu răspunzi. Și am zis, băi, telefonul mobil este ca să sun când vreau eu, nu să mă sun tu când vrei tu. Da? Că de-aia e mobil, să le iau cu mine, să pot să sun când am nevoie. Ideea este că orice informație trebuie să ne ajute să ne propulseze, să ne facă să mergem mai departe. Iar în cărțile pe care le-am scris, am încercat să aduc informație care ajută omul să trăiască, îl ajută să se cunoască, să-și pună întrebări. Pentru că adeseori, în cantitatea aceasta de informație, adeseori luăm lucruri de-a gata. Pentru că nu avem cum. Am dat, creierul obosește. Vă mai dau un exemplu. Când am mers în America, acolo era un sistem cu cartele de telefoane. Noi n-am avut așa ceva. Și trebuia să cauți tot timpul oferte. Gândiți-vă, la început, 2 minute costau $10. 2 minute să suni în România. Și tot timpul căutai oferte mai bune și mai bune și mai bune. Este foarte ok, dar în momentul când trebuie să cauți oferte și pentru curentul electric, și pentru telefonia mobilă, și pentru apă, și pentru gaz, dacă ați avea, gândiți-vă dacă ați avea 150 de firme din care să alegeți. Da? La un moment dat, creierul zice, ok, stop, mă opresc undeva și acolo sunt. Dar cunoașterea adevărată, indiferent de momentul când ea a fost oferită omenirii, și de-a lungul istoriei, școlile de mistere au făcut acest lucru, au venit maestri, filozofi, învățați, au venit și au oferit informații care a ajutat omenirea să meargă mai departe. A ajutat să treacă probabil peste niște aspecte. Aș vrea să spun că aceste cărți n-am vrut să le scriu. Dar am vrut să ajut lumea, în special studenții cu care lucram. Aproape toate cărțile care sunt aici sunt cărți care sunt cumva suport de curs pentru cursurile pe care le fac sau le-am făcut. În primul rând pentru că în România, în acest domeniu, nu am avut cărți și încă nu avem cărți de calitate. Și este foarte important. În străinătate sunt universități unde se fac studii în ezoterism, în religii comparate. Noi nu avem așa ceva. Și mi-am propus, prin tot ceea ce fac, să aduc calitate. Iar studenții cu care am lucrat și lucrez știu că totdeauna, sper că am reușit, dar cel puțin m-am străduit. Și aș vrea să încep cu prima carte, Arborele Vieții. O să ajungem să vorbim puțin despre Arborele Vieții. Acesta a fost prima carte pentru că așa am cunoscut eu ce înseamnă Arborele Vieții. Sinonimul Arborului Cunoașterii, dar puțin diferit. Pentru că atunci când Dumnezeu i-a alungat pe Adam și Eva din rai, le-a dat o șansă. Ca și orice părinte, când copilul greșește,
Da? Nu zice, da, ești pedepsit pentru totdeauna, pentru eternitate, nu mai ești copilul meu. Da? Nu. Și a zis, ok, uite, îți dau acest arbore al vieții, prin care tu și copiii tăi se pot întoarce la divinitate, în grădina Raiului. Se pot întoarce în această unire cu Dumnezeu, în comuniune. Prin arborele vieții ne putem repara. Pentru mine arborele vieții a fost o călătorie de câțiva ani. Și pentru că arborele vieții, îl vedeți și aici pe roll-up, este un ansamblu interesant, din păcate puțin explicat în creștinismul ortodox, care reprezintă universul, reprezintă omul, ierarhia divină, îngerii, arhanghelii, dar în același timp reprezintă modalitatea prin care omul se poate repara, prin care omul poate să se reîndumnezeiască. De fapt, scopul arborului vieții și a cabalei este de a ne aduce să fim față în față cu Dumnezeu. Și pot să vă spun că dacă avem șansa în viața asta să fim măcar o secundă față în față cu Dumnezeu, va fi o secundă care vă va schimba viața complet, pentru totdeauna. Cum? Nu știu. Depinde de fiecare. Însă nu poți să stai nici măcar pentru o clipă în fața lui Dumnezeu fără să nu simți fiori, fără ca sufletul să nu ți se cutremure. Și cartea Arborele Vieții descrie ce este, împreună cu exerciții, rugăciuni, lucruri care se pot face pentru a experimenta divinitatea. Am lucrat mult la această carte. A fost prima carte. Foarte mult. Am predat ani de zile și o parte din cei de aici știu. Și pentru că vorbeam de Mihael, de Gabriel, de Uriel, de îngeri, inevitabil a trebuit să... și m-am bătut să înțeleg mai mult. M-am zbătut să ajut studenții, evident și eu personal, să văd cum pot să fac această experiență mai profundă, mai ușoară, mai de înțeles. Și așa am ajuns la următoarea carte, Mistica ebraică. Mistica ebraică este o carte, aș putea zice, în prima parte este așa de uz general, de informații, pentru că așa cum în ortodoxie adică nu se aude de arborele vieții, deși sunt icoane pictate cu arborele vieții, sunt vitralii în mănăstiri, în biserici catolice mari cu arborele vieții, nu prea este discutat subiectul. Dar lucrând și studiind, am ajuns să mă intereseze mai mult, să vreau mai mult.
Și am ajuns la... De fapt, un mic secret, nu am ajuns. Într-o noapte am visat. Am visat o tehnică. N-aveam ce face, probabil. Și apoi am căutat pe internet și am dat de un mare cabalist, Abraham Abulafia. Abraham Abulafia a trăit prin anii 1200 și a practicat ceea ce el numea cabala extatică. Este o cabala mai specială care nu era în aliniamentul tradiției iudaice, nici de atunci și nici de acum. Pentru că el practica o cabala mistică și pentru a defini că o să mai folosim cuvântul calea mistică sau tot ce înseamnă misticismul este o cale prin care persoana încearcă să se unească cu divinitatea, cu Dumnezeu. Prin diferite metode. Da? De exemplu, noi avem aici calea isihastă. Da? Este isihasmul, care este specific nordului României, Moldovei, Ucrainei, Poloniei. Nu o să găsiți în altă parte și o să vă spun și de ce puțin mai încolo. Abraham Abulafia considera că unirea cu Dumnezeu trebuie să fie scopul suprem al ființei umane. Și și-a dedicat viața, fiecare clipă, fiecare moment pentru acest lucru. A cerut de la studenții lui să aibă calități și să fie foarte virtuoși în tot ceea ce făceau. Era foarte exigent. Atât de mult a crezut în ceea ce el predica, să zic așa, încât la un moment dat a mers să-l convingă pe Papa Nicolae al III-lea să devină cabalist, să se unească cu Dumnezeu prin calea pe care el o știa. Papa a aflat că venea și a dat comandă atunci când ajunge la Vatican să fie închis. Și acum povestea interesantă. El a fost închis, în noaptea respectivă Papa a murit. Nu știm de ce, da? Putem presupune, dar nu știm. Apoi, după 28 de zile, i-a dat drumul. Și a mers mai departe. Tot aici aș vrea să vorbesc, sau găsiți materialul în carte. Nu o să intru, sunt și aspecte mai tehnice, dar noi îl știm pe profetul Ilie. Profetul Ilie, toată lumea a auzit de Ilie. Din Biblie, nu? Ei, ce m-a atras pe mine să studiez ebraica este că uneori întrebările pe care le aveam nu aveau răspunsuri adecvate. Lipsea ceva. Și, de exemplu, Ilie a fost un profet important în momentul în care, în Vechiul Testament, în Cartea Regilor, el este pomenit, în care el aduce cuvântul lui Dumnezeu, într-un moment când poporul lui Israel era cumva în derivă. Și ca să demonstreze puterea lui Dumnezeu, pentru că regele Ahab cumva, gândiți-vă, evreii erau între trei mari puteri. Imperiul Asirian, Babilonian în nord, Egiptean în sud și filistenii pe o parte. Apoi erau triburile.
toate aceste mari imperii aveau panteoane, adică credeau în mai multe zeități. Da? Și cumva era o luptă de supremație. Cine e cel mai tare zeu? Ca și cum se trece și în parcare câteodată. Da? Și a zis Ilie regelui, a dus 450 de preoți care îl slujeau pe Baal din Asiria. Și 400 de preoți care îl slujeau pe Astarot. Și a zis, eu îl voi chema pe Dumnezeul meu. Facem aici un altar pe munte. Muntele era un simbol important și este. Și facem arderi de tot. Despre arderile de tot, creștinii știu în mod cert din Psalmul 50, sau dacă sunt catolici, din 51. E același psalm. Când ni se spune despre arderile de tot, nu prea înțelegem noi astăzi, că nu ne explică Domnul Părinte ce înseamnă arderea de tot. Arderea de tot este atunci când cineva vrea să aducă o jertfă, a comis un păcat, vrea să se spele de acel păcat, își ia vaca din poiată și o duce la templu și preoții ardeau toată carnea, cu excepția zeciuielii pe care preoții leviți o luau pentru a trăi. Noi nu înțelegem ce înseamnă asta astăzi, pentru că noi mergem la Kaufland și luăm 5 kg de carne. Dar dacă păcătuiai foarte mult, familia ta ar fi rămas flămândă. Ar fi murit. Asta însemna arderea de tot. Și ne întoarcem. Și a zis, ok, dăm jertfă lui Dumnezeu cu o condiție, a zis Ilie. Iarăși un lucru interesant cu ortodoxia. N-aveți voie să aprindeți focul pe altar. Dumnezeu trebuie să-l aprindă. Acest lucru, da, noi îl avem de Paști, când se aprinde focul sfânt. Evident, s-au străduit și preoții lui Baal și preoții lui Astarot și n-au reușit. Și el așa, Ilie, cumva mai în batjocură, râzând de ei, a aruncat și niște apă pe altar și a început să se roage. Și Dumnezeu a dat foc, a trăznit altarul, a ars tot și altarul și tot ce era pe lângă. Da? Este interesant. Ilie mai are un alt lucru important, sau rolul lui, este că se spune că el va veni alături de Moise și de Mesia, Salvatorul. În Apocalipsa îl găsiți acest lucru. Dar, de ce v-am spus această poveste? Este că în ebraică numele sunt foarte importante. Literele din care sunt formate un nume sunt foarte importante. Iar Eliah, este compus din două prescurtări ale două nume divine, Elohim și Yah, sau Yahve, sau Yahve, da, e tradus de obicei. Puterea celor două forțe cumva i-a definit destinul. Și acest lucru este foarte interesant atunci când iei nume de arhanghel, de îngeri, de sfinți, de profeți și vezi în ebraică cum se scrie și înțelegi ce înseamnă, este fascinant. Și să vă mai dau un exemplu. Moise, Moșe, în ebraică.
Numele lui este compus din 3 litere. Mem, care înseamnă apă, apa vieții. Shin, care înseamnă focul lui Dumnezeu, și la sfârșit un He, care înseamnă viață. Și gândiți-vă la faptul că prin puterea lui Dumnezeu, prin Moise, s-a coborât forța lui Dumnezeu să desparte apele, să dea o nouă viață evreilor când au plecat din Egipt. Deci vedem că, cel puțin în ebraică, fiecare literă, fiecare cuvânt are o forță, care este compusă din literele ebraice. Componența lor înseamnă un lucru. De exemplu, numele lui Isus. Isus nu este în ebraică. Da? Hristos. Este din greacă. Numele lui Isus în ebraică este Yeshua. Yeshua Mășaia. Yeshua, când se scrie, are numele lui Dumnezeu, iar în mijloc mai are acel șin care îl avea și Moise. Și rolul lui Isus a fost unul din roluri, să nu zic, da? Să ne facă să înțelegem că Duhul lui Dumnezeu este permanent cu noi. Până la Isus, da, evreii cel puțin considerau că Dumnezeu se manifestă doar în șabat, când cel puțin 10 persoane sunt în sinagogă și are de-a face cu arborele vieții. Însă Isus a spus, unde 2 se adună numele meu și Duhul lui Dumnezeu este cu ei. Datorită lui avem sărbătoarea celor 40 de mucenici, unde s-a coborât Duhul Sfânt după plecarea lui. Ba mai mult, de exemplu, făcând o paralelă cu ce am zis la început, este această cantitate de informație. Evreii aveau 613 legi, care sunt din primele 5 cărți din Biblie, după care să-și coordoneze toată societatea. Moise ce a făcut? Bine, nu Moise, Dumnezeu, când i-a dat prima tabletă și a urcat în cloud. I-a dat 10. A sintetizat toate 613 în 10 legi. Interesant. Noi, ca omenire, am dezvoltat aparatul juridic și avem mii și mii de legi. Însă divinitatea și Dumnezeu simplifică lucrurile. Atunci când fariseii l-au întrebat pe Iisus ca să-l verifice dacă știe legea, dacă știe Tora, el ce a spus? Sunt doar 2 legi. Deci nu s-a referit la legile din Tora, cele 613, nu s-a referit nici la Decalog, la cele 10 legi. Și a zis, sunt doar 2. Iubește-L pe Domnul Dumnezeul tău cu toată ființa ta. A doua este, iubește-L pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și de fapt, sinteza celor 2 ar fi divinitatea funcționează pe legea iubirii. Deci vedem că, de fapt, viața nu este prin dezvoltarea și complicarea lucrurilor, ci dimpotrivă, prin simplificarea lor, prin trăirea lor. Nu poți să simți iubirea față de Dumnezeu sau față de aproapele tău dacă nu simți iubire. Dacă ești complet izolat. Și studiind o grămadă de astfel de nume, arhangheli, îngeri,
făcând corelație între rolurile lor, conform literelor ebraice, am început să studiez mai mult alfabetul ebraic. Și a apărut a doua carte, a apărut ultimul curs pe care l-am predat despre literele ebraice. Ce este interesant? Am să vă prezint cărțile, cei care nu le știți, să știți cam despre ce este vorba. Nu este o lucrare de lingvistică, nici pe departe. Este o lucrare ezoterică, în care se studiază originea fiecărei litere, simbologia, simbolismul, scuzați, ce înseamnă, cum mă poate ajuta. Așa cum am spus, literele ebraice reprezintă forțe care unite dau un rezultat. Prin 1920-30, un cercetător a publicat un lucru interesant, că de fapt acest alfabet corespunde cu anumite constelații de pe cer. Foarte interesant. De ce este foarte interesant? Pentru că originea alfabetului ebraic, ca de altfel, originea multor limbi, ca și român, alfabetul, nu limba, modul de scriere, grec, latin, este din proto-sinaitic, din alfabetul care a stat la baza alfabetului ebraic și arab. Și erau niște constelații pe cer. Cum au știut ei atunci când aveau aparate? Nu știm. Cert este că au simplificat modul de scriere egiptean, da? Astfel încât să poată fi, da, să devină un alfabet. Bine, n-a devenit peste noapte, să nu credeți. Este un proces. Este un proces pe care lingviștii îl studiază și sunt cărți multe pe acest aspect. Ce este interesant la alfabetul ebraic este că nu are vocale. Gândiți-vă dacă ați putea să scrieți în română fără să utilizați nicio vocală. Dacă ar mai putea cineva să înțeleagă și să citească. Este aproape imposibil. Este posibil. Putem să ghicim. Da? Pentru că ei spuneau vocalele sunt sufletul literelor. Litera este corpul. Corpul prin care forța lui Dumnezeu trebuie să coboare. Da? Și sunt foarte multe aspecte. În primul rând, aceste litere reprezintă arhetipuri la care umanitatea se poate raporta. Și cam despre asta este această carte. Dacă aveți întrebări. Nu? Înseamnă că ați înțeles tot și pot să merg mai departe. Mă bucur. Pentru că am să schimb puțin subiectul. Nu foarte mult. Pentru că tot ceea ce am scris are cumva legătură cu arborile vieții. Și de la literele ebraice, prin 1800, sper să zic corect, Eliphaz Levi a făcut conexiune între alfabetul ebraic și cărțile de tarot. Ce legătură are asta cu tot ce am vorbit până acum? Niciuna. Oarecum? Am spus că literele ebraice reprezintă arhetipuri. Cărțile de tarot, un buhuhu pentru mulți și un wow pentru alții, reprezintă arhetipuri.
reprezintă o modalitate prin care mintea umană poate înțelege lucruri. Jung a folosit tarotul în cabinetul de terapie. Pentru că aceste cărți, care au o istorie ciudată, diferită, fiecare aderă la un tip de poveste care îi place lui, nu că ar fi adevărată. Dar, de exemplu, una dintre povești spune că Tot, în Egipt, avea o carte specială și atunci când vrea să vadă lucruri, această carte, filele cărții zburau și se aranjau într-un anumit fel. Evident că cei care iubesc tarotul zic, era tarotul, că așa se face. Probabil da, probabil nu. Alții spun că a venit din India, China, orice poveste, și chiar și povestea creației, nu avem cum să o verificăm. Cert este că tarotul, arcanele, în această primul volum, e mai impresionant dacă le are pe toate trei deodată. Și pentru mine a fost. Sincer, când le-am primit de la editură, m-am uitat la ele, zic, ai de mine, e greu să le citești, dar nu să le scrii. Așa că am să le las așa, puțin mai, să se vadă. Arcanele majore reprezintă arhetipuri principale, majore din viața unei persoane. Ce înseamnă asta? Sunt 22 de arhetipuri majore. De exemplu, un arhetip este modelul tatălui. Vrea să se expandeze, da. Modelul patern, modelul matern, modelul liderului, etc. Care sunt arhetipuri, sunt lucruri sau lecții majore în viața unei persoane pe care el trebuie să le învețe. De fapt, în prima parte a cărții o să găsiți ceea ce se numește călătoria nebunului. Nebunaticule, ce te gândești? Nu știu. Dar nebunul pleacă inconștient la drum. Unii au împărțit această călătorie în 3 părți. Da? Prima parte ca și a unui copil, adolescent, matur. Sau material, rațional, spiritual. Da? El pleacă în această călătorie și întâlnește, aveți aici povestea, întâlnește diferite personaje. Întâlnește preotul, preoteasa, împărăteasa, care sunt arhetipul. Tatăl, liderul, autoritatea, învățătorul spiritual. Și apoi ajunge la lucruri mai abstracte, ca și temperanța, echitatea, forța, diavolul, turnul, care sunt lucruri care omul, în viața lui, vrei, nu vrem, va trebui și va trece prin asemenea lucruri. De exemplu, turnul. Toți care știu puțin zice, e carte malefică. Așa este. Oarecum. Pentru că turnul reprezintă momentul din viața noastră în care realitatea ni s-a dat peste cap. Momentul în care Dumnezeu ne scutură și spune, nu e bine ce faci. Trebuie să o iei pe altă cale. Trebuie să faci altceva. Evident că are un simț al umorului bine dezvoltat și nu vă spune ce trebuie să faceți. Dar vă spune că n-ați făcut bine. Da? Nu cred că cineva în viața asta, care a trecut de 25 de ani, n-a avut momente de acest gen. Nu cred că cineva din această sală sau aproape oricine n-a avut conflicte cu tata, cu mama, cu copilul, cu profesorul, profesoara. Da? Este imposibil. De aia ele sunt lecții generale. Sunt lecții la care oricine se poate raporta.
Și nu numai, sunt lecții care cumva noi trebuie să le învățăm. Da? Apoi mergem mai departe, arcanele minore. Dacă am zis arcanele majore sunt 22 de cărți, arcanele minore sunt și mai multe, sunt 40. Da, mă scuzați, asta sunt, da, e mai groasă, nu știu, înseamnă că e mai bine. Da. Spuneam că a fost una din cărțile cel mai greu de scris. Fiind 40 de cărți, am dat te plictisești. Și am tras de mine. Da. Aceste 40 de cărți sunt împărțite în patru categorii importante. Pentru că ele reprezintă 4 aspecte din viața noastră. Diferite. Jung le-a sintetizat ca și senzație, aspect fizic, da? Emoție, intelect și intuiție. Sunt cele 4 mari domenii ale vieții noastre în care de obicei avem probleme. Material, bani. De obicei, arcanele care reprezintă această lume fizică sunt monedele, sunt banii, sunt problemele financiare. Toți am avut probleme financiare. Unii le mai și avem. Dar toți am trecut. Și dacă vrem să ne cumpărăm o bomboană și n-am avut bani, este tot un aspect de acest gen, când am fost copii. Cupele, elementul apă, reprezintă emoțiile. Nu cred că există cineva care n-a avut probleme emoționale. De acum încolo s-ar putea să fie persoane care n-au avut probleme raționale. Dar nici aici nu cred. Nu cred că cineva n-a trecut în viața lui să-și pună o problemă. Ce fac? De ce exist? Unde dorm la noapte? Da? Și apoi bâtele sunt aspectele spirituale, Jung le-a numit intuiție. Acestea sunt, din nou, lecții pe care, în general, avem și putem să le învățăm. Și cea mai așteptată dintre toate aceste cărți, cărțile de curte. Este un set care face parte din setul de tarot. Cărțile de curte sunt formate din regi, regine, cavaleri și juveți. De unii din ei ați mai auzit. Partea interesantă la aceștia este că reprezintă cele 4 aspecte, dar cumva pe toate aspectele diferite. Avem 4 tipuri de regi, 4 tipuri de regine, 4 tipuri de juveți, 4 tipuri de cavaleri. Fiecare din aceste tipologii reprezintă un tip de personalitate. Și există chiar un test psihologic, Myers-Briggs, Elizabeth Myers și Cox. Da, Elizabeth. Da, testul zice Myers-Briggs. Care combină aceste aspecte și poate defini mai bine, cumva, cercetarea a continuat munca lui Jung, combinând aceste aspecte. De exemplu, avem aspectul introvertit și extrovertit al acestui aspect, care se reflectă în cărțile de tarot. Da? Și pentru mine a fost fascinant acest lucru. Pentru că, de obicei, nu o să găsiți pe piață cărți foarte bine documentate în acest domeniu.
De obicei, când lumea aude de tarot, la ce se gândește? La ce să vă gândiți și unii dintre voi? Ghicit, vrăjitorie. Da. Este nivelul cel mai de jos. Poți să folosești mașina să mergi la cumpărături sau poți să folosești mașina să mergi în excursie la mănăstiri. E aceeași ustensilă. Da? Modul în care eu și ceea ce predau când mă raportez la tarot este legat de consiliere, de a ajuta persoana din fața mea să se cunoască, de a-i oferi informații pe care, interesant, subconștientul de fapt îi le aduce, cum poate trece peste probleme, cum poate să înțeleagă. Uneori sunt probleme în viața noastră pe care poate nu le putem rezolva. Dar în mintea noastră zicem, da, Doamne, de ce? De ce am, nu știu, această problemă? Deci sunt anumite lucruri pe care poate nu o să le putem vindeca. Sunt persoane care s-au născut cu diferite dizabilități. Da? Dar accesarea subconștientului și înțelegerea unor aspecte ne poate ajuta să ne împăcăm cu noi înșine și, evident, ulterior să fim membri mai buni ai societății. Și eu am rămas în urmă cu slide-urile, că am tot povestit, dar le-ați văzut cărțile. Și ultima carte care o avem astăzi este Numerologia hermetică. Pentru că v-am spus în ebraică numele înseamnă foarte mult, avem chiar și o lege să nu luăm numele lui Dumnezeu în deșert. Dar numele în societatea iudaică veche a ponegri pe cineva, a-i pune nume, era un afront foarte, foarte mare. Și de aici am ajuns să mă întreb lucruri. Pentru că mai este un lucru interesant. În ebraică nu există numere. Literele joacă rol și de numere. Motiv pentru care Biblia, ce a scris în ebraică, da, în principiu Vechiul Testament, că Noul Testament este greacă, este un cod lung de numere. Este un cod care, cu ajutorul AI-ului, la ora actuală se descoperă foarte multe lucruri. Și de foarte multe ori în Biblie ni se dau niște cifre care poate sunt reale, poate nu. De unde știm noi că Adam a trăit 800 de ani? Nu știm. Dar poate că acel 800 înseamnă ceva. Și vă dau un exemplu. Toată lumea a zis de Abraham și Sara. Și ați auzit, nu? Nu? Foarte bine că ne-ai auzit. Îmi dai posibilitatea să zic mai departe. Abraham sau Abraham și Sara, Dumnezeu i-a spus la Abraham că el va fi cel care va răspândi numele Dumnezeu și seminția lui va înflori peste tot. Cu toate acestea, ajuns la vârstă înaintată, nu avea copii. Sara nu putea face copii. Nu-mi place cuvântul stearpă, e așa, de urât. Da, nu putea. A avut un copil
că atunci se putea. Acum nu mai faceți așa ceva. Extraconjugal. Nu era cu bună știință, care a înființat islamismul. Deci chiar și din seminția respectivă s-a născut o mare religie. Isaac s-a născut într-un moment important. În momentul în care se spune, în momentul în care Avraam a împlinit 100 de ani și Sara a împlinit 90 de ani. Mă, chiar așa? Nu au certificat de naștere. Nu știm. Dar faptul că în anumite momente ni se spun date exacte, înseamnă că acelea au semnificații. Și eu am găsit-o studiind literele ebraice. 100 corespunde literei Kaf, care are ca și simbolism coroana, împărăția. Deci înseamnă că Avram a ajuns la un nivel de evoluție în care el putea conduce. Dintr-o dată el devine, printr-un trick care se devine din Avram devine Abraham. Și Sara devine Sarai. Din nou, în traduceri nu înțelege mare lucru. Dar Sara avea 90 de ani. De ce avea 90 de ani și nu avea 70? Bine, n-aș putea să întreb de ce nu avea 20, că n-ar fi ok. Dar putea să aibă și 100. Da? De ce 90? Pentru că este foarte important. Litera care corespunde numărului 90 în ebraică se numește tzadik. Tzadik în ebraică înseamnă sfânt. Om pur. Este foarte interesant că până atunci când Sara a atins această stare de puritate, de curățenie, ea a rămas stearpă. Doar în momentul în care a atins acest nivel, Dumnezeu i-a dat rod. Vedeți? Lucruri care, da, sună frumos, sau lucruri pe care le-am auzit de foarte multe ori, probabil. Dar sunt ferm convins că niciodată nu le-ați auzit în acest fel. Așa că m-am aplicat mai mult spre numerologie. Și trebuie să facem și puțină reclamă, că dacă nu ne încadrăm în modelul general de program de la televizor. Da? Cu ajutorul domnului director, cu ajutorul editurii, cu ajutorul oamenilor de acolo și, bineînțeles, cu ajutorul lui Dumnezeu și a soției, Dumnezeu tuturor, așa, o să mai apară câteva cărți. Bine, acestea sunt în lucru, nu vi le divulg pe celelalte. Nu de aia, dar vreau să mai veniți și data care vine. Nu știu care este ordinea exactă, așa, bun. Puterea profetică a literelor ebraice. Acum, dacă am studiat alfabetul, am văzut ce înseamnă, am mers puțin mai departe. Și aici pot să vă spun că această carte mi-a comunicat că e în jur de 1000 de pagini și m-am speriat. Este un compendiu. Este pentru cei care chiar vor să facă lucruri. Este modalitatea în care putem folosi literele ebraice într-o formă de divinație. Să înțelegem divinitatea. Să înțelegem niște lucruri. La fel ca și cărțile de tarot. Doar că puțin altfel. Cartea are peste 5.000 de trimiteri biblice.
Are foarte multe combinații de litere ebraice, cum se folosesc. Da, este o carte mai specială. Și cumva încheie colecția de cărți ebraice pe acest aspect. O să mai fie și altele. Nici editura nu știe încă, dar e ok. Cea din mijloc, inițiere în hermetism, este de fapt ca un fel de suport de curs pentru cursul de inițiere în hermetism. Este o carte pe care aș recomanda în special celor care nu știu sau n-au de-a face cu hermetismul, cu ezoterismul. Cumva se definește ce este hermetismul, ce sunt școlile inițiatice și primiți mai multe informații. Este suportul de curs pentru primul curs care se face, dar acum să nu credeți că ce e acolo este totul. Cartea s-a născut pentru că colaboratorii cu care lucram la aceste cursuri mi-au zis: Raul, oprește-te. Nu mai putem, nu avem timp să predăm, stăm o săptămână să predăm cursul ăsta. Și atunci zic: bine, luăm din curs și le punem într-o carte ca să nu trebuiască să treceți chiar prin tot. Și așa s-a născut ideea acestei cărți. Ultima, care este prima, totdeauna, da? Încă mai este în lucru, este numerologia de la novice la maestru și ar trebui să fie, îmi place cuvântul trilogie, dar nu cred că o să fie o trilogie, o să fie, cred că 4 volume despre numerologie. Această carte are, la ora actuală, 400 și ceva de pagini. Este un desfășurător mai mare a cărții inițiale și apoi să mai vină încă 3 volume care sper cu ajutorul soției și al Dumnezeu să le și fac. Nu neapărat în ordinea asta, ca să nu se supere Dumnezeu. Am vorbit foarte mult despre arborele vieții, aș putea să vorbesc și mai mult. Este un subiect care îmi place. Pentru mine, Cabala și arborele vieții, cunoașterea ezoterică, în general, mi-a dat un scop în viață. Este foarte important ca în tot ceea ce facem să avem un scop. Care e scopul vostru în viață? Ce trebuie să faceți? Sau ați venit numai ca și niște legume? Să consumăm aer, fotosinteză? Trebuie să existe ceva. Pentru că atunci când nu avem scop în viață, ajungem la depresie. Atunci când nu avem scop în viață, ajungem să avem foarte multă informație. Să știm foarte mult, dar nu ne ajută la nimic. Mai ales când am început această călătorie într-o lume atât de variată, de foarte multe ori mi-am pus: ok, stop, ce vrei? Ce-ți dorești? Sunt foarte multe cunoașteri. Nici o cunoaștere nu este 100% adevărată. Bine, ea poate fi 100% adevărată. Dar mintea umană nu poate concepe. Sau 100% inadecvată. Important este dacă ne ajută pe noi ca oameni. Dacă mă ajută pe mine în acel moment, și eu am căutat foarte mult. Foarte mult. Tatăl meu era disperat.
Și aia faci. Și aia. Am început cu lucruri simple, de la arte marțiale, electronică, morse și radio și tot felul de chestii. Da. Calculatoare. Asta eu m-am rămas. M-am blocat acolo. Dar important este, indiferent ce faceți, să o faceți cu iubire, să o faceți cu plăcere. Pentru că dacă nu aveți un scop sau ceea ce faceți, nu o faceți din toată inima, nu o să vă fie bine. Și acum sunt mai multe acolo, nu-mi intru. Lucruri, ele sunt corelate, este o temă de casă pentru cei care știu, sunt corelate cu fiecare sefiră, ce ar reprezenta și aceste modalități. Să zicem, sunt niște sfaturi pe care AI-ul ni le dă să devenim mai buni. Nu că el ar ști ce înseamnă asta. Cam atât, nu știu, dacă nu mă dă nimeni afară, înseamnă că m-am încadrat. Ok. E bine. Bun. Mulțumesc. Dar aștept și întrebări. Dacă se poate. Acum văd eu cât ați înțeles. Te rog. Setul de tarot, portretizarea simbolurilor, de unde le putem. Sunt mai multe seturi de tarot. Eu recomand 2 de bază și practic recomand 1. Și am să vă spun și de ce. Aceste cărți sunt scrise pe un deck care se numește Rider-Waite. Și mai este un deck foarte faimos, care vine cumva din ramura franceză. Acest deck este cabalistic, în esență. Deckul de Marsilia este alchimist. Imaginile sunt oarecum similare, simbolistica este total diferită și merge pe principii diferite când vine vorba de interpretare, de lucru cu aceste simboluri. Da? De ce doar aceste 2? Pentru că restul sunt cam derivații din aceste 2. Rider-Waite a fost realizat de către fondatorii de Waite, Edward Waite, care era fondator al Ordinului Hermetic of the Golden Dawn și a avut ca și scop să deseneze aceste imagini. Eu când am învățat prima dată tarot, aveam o imagine cu arbele sefirotic, de aia transparentă, și o puneam peste imaginea cărții și trebuia să descoper simbolurile și ce înseamnă în raport cu arborele vieții. Așa de bine a fost creată. Însă, la un moment dat, în Ordinul Hermetic of the Golden Dawn, era un exercițiu pentru ca trainerul să vadă că ai înțeles, te punea să desenezi decul tău. Deci, acesta este rădăcina, celelalte de foarte multe ori, deși sunt foarte frumoase. Decul cu dragoni, nemaipomeni, ăla cu pitici, e foarte frumos. Dar, pierde din simbolism. Atunci când vreți să învățați să cântați, mergeți la clasici. Nu știu, eu nu cânt, doar în baie. Și atunci nevasta îmi zice să am milă de vecini. Da? Deci de asta le recomand astea. Apoi se pot folosi oricare altele. Alte întrebări. V-am plictisit rău de tot așa.
Bine, dacă nu sunt, mi-ați făcut viața ușoară. Vă mulțumesc din nou. Da? Și să nu veniți după ce terminăm să vă întrebați, că nu răspund la provocări. Bine, mulțumesc mult și o seară frumoasă și vă așteptăm și la celelalte cărți.